Bugetul instituției este în lucru, iar drumurile județene sunt o prioritate. În 2015, în ultimii doi ani, s-au asfaltat aproximativ 150 de kilometri, din cei 1043 de kilometri cât are în administrare Consiliul. Alte 9 drumuri sunt în lucru. Sunt de reparat și reabilitat o parte din clădirile pe care le avem în administrare prin Direcția Copilului și vom încerca să intervenim asupra lor. De asemenea, mare parte din bani vor merge către drumurile județene. Am încercat și anul trecut să dirijăm o parte din bani acolo. De asemenea, în trecut, pe fonduri europene, am modernizat o serie de kilometri de drumuri. După ce ambulatoriul Spitalului Județean a fost renovat pe fonduri europene, iar la finalul anului trecut a fost inaugurată unitatea de primire urgențe extinsă și dotată cu aparatură medicală modernă, 4 etaje ale unității medicale vor intra în reparații în 2015. Investițiile la Spitalul Județean de Urgență Slatina vor continua. Este vorba despre neonatologie și pediatrie, va fi scosă la licitație. Este un proiect care se întinde pe 4 etaje. Tot în 2015 va fi încheiat proiectul de management al deșeurilor din județul Olt și va fi pusă oficial în funcțiune și bursa de cereale de la Corabia.